numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi toți. Bucurați-vă mereu în Domnul, iarăși vă spun, bucurați-vă, Domnul este aproape. Lăudați să fie Iisus Hristos. Primul cuvânt pe care l-am rostit la această liturghie, după ce am făcut cruce, a fost tocmai bucurați-vă, în limba latină, gaudete. Acesta este și numele Duminicii de astăzi, pentru că Biserica chiar vrea să ne invite la bucurie, la bucuria credinței, la bucuria întâlnirii cu Iisus, la bucuria comuniunii dintre noi, bucuria întâlnirii dintre noi și Iisus și așa mai departe. De fapt, pentru un om cu adevărat credincios, credința și prezența lui Iisus Hristos chiar sunt momente de bucurie. Dacă bucuria noastră uneori este umbrită de neliniște, de frică, de neatenție, de necredință, acum la început recunoaștem că am greșit și cerem iertare lui Dumnezeu pentru aceste greșeli. Pentru că marți, 17 decembrie, Papa împlinește 77 de ani, eu vă invit să avem o intenție specială la această rugăciune pentru sanctitatea sa. Este un papă care ne place tuturor, cred, este un papă aproape de noi toți și merită să-i acordăm astăzi rugăciunea noastră. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu, și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Să ne rugăm.
Privește, Dumnezeul nostru, la poporul Tău, care așteaptă cu credință sărbătoarea nașterii lui Hristos. Dă-ne, Te rugăm, harul ca, ajungând la marea bucurie a mântuirii noastre, să o celebrăm solemn cu o reînnoită înflăcărare, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care, fiind Dumnezeu împreună cu Tine și cu Duhul Sfânt, viețuiește și domnește în toți vecii vecilor. Amin. Dumnezeu vine și vă va mântui. Citire din cartea profetului Isaia. Să tresaltă de bucurie pustiul și pământul uscat, să se veselească stepa și să înflorească precum trandafirul. Va înflori și se va veseli cu bucurie și strigăt. I se vor da gloria Libanului, măreția Carmelului și a Șaranului. Vor vedea gloria Domnului, măreția Dumnezeului nostru. Întăriți mâinile slăbite și îndreptați genunchii care se clatină. Spuneți celor slabi de inimă, fiți tari și nu vă temeți. Iată Dumnezeul vostru. Vine răzbunarea, răsplata lui Dumnezeu. El vine și vă va mântui. Atunci se vor deschide ochii orbilor și urechile surzilor se vor destupa. Atunci șchiopul va sări ca un cerb. Cei liberați de Domnul se vor întoarce și vor veni în Sion cu strigăte de bucurie. O veselie fără de sfârșit va coborâ asupra lor și bucuria și veselia îi vor urma, iar amărăciunea și suspinul se vor îndepărta. Cuvântul Domnului. Pentru cei asupriți, El dă pâine celor flămânzi. Domnul îi eliberează pe cei închiși. Domnul deschide ochii celor orbi. Domnul îi ridică pe cei împovărați. Domnul îi iubește pe cei drepți. Domnul are grijă de cei străini. Pe văduvă și pe orfan, dar nimicește calea celor nelegiuiți. Domnul Dumnezeul tău, Sionule, domnește în veci din generație în generație. Întăriți-vă inimile, pentru că venirea Domnului este aproape. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Iacob. Fraților, fiți îndelung răbdători până la venirea Domnului. Iată că agricultorul așteaptă rodul prețios al pământului, având răbdare ca să primească ploaia timpurie și cea târzie.
Fiți și voi îndelung răbdători, întăriți-vă inimile, pentru că venirea Domnului este aproape. Nu vă plângeți, fraților, unii împotriva altora, ca să nu fiți judecați. Iată, judecătorul este la ușă. Fraților, luați-i ca exemplu de suferință și de îndelungă răbdare pe profeții ce au vorbit în numele Domnului. Cuvântul Domnului. Este asupra mea, căci Domnul m-a uns și m-a trimis să le aduc săracilor vestea cea bună. Să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În acel timp, auzind Ioan în închisoare de faptele lui Hristos, i-a trimis pe unii dintre discipolii săi ca să-i spună: Tu ești cel care trebuie să vină sau să așteptăm un altul? Iisus răspunzând le-a spus: Mergeți și faceți-i cunoscut lui Ioan ceea ce auziți și vedeți. Orbii văd, șchiopii umblă, leproșii sunt curățați și surzii aud, morții învie, iar săracilor li se aduce vestea cea bună. Și fericit este cel care nu se scandalizează de mine. După ce au plecat aceștia, Iisus a început să le vorbească mulțimilor despre Ioan. Ce ați ieșit să vedeți în pustiu? O trestie legănată de vânt? Sau ce altceva ați ieșit să vedeți? Un om îmbrăcat în haine moi? Iată, cei care poartă haine moi sunt în casele regilor. Dar ce ați ieșit să vedeți? Un profet? Da, vă spun, chiar mai mult decât un profet. Acesta este cel despre care s-a scris: Iată, eu îl trimit pe îngerul meu înaintea feței tale. El va pregăti calea înaintea ta. Adevăr vă spun, nu s-a ridicat dintre cei născuți din femeie unul mai mare decât Ioan Botezătorul. Însă cel mai mic din împărăția cerurilor este mai mare decât el. Cuvântul Domnului. Cucenici, părinți din altar, iubiți credincioși, Liebegäste aus Bayer. Un cunoscut profesor evreu, Elie Wiesel, ținea o conferință și vorbea despre faptul: Iisus a fost în lume sau n-a fost? Noi creștinii spunem că a fost și credem în El și știm că a fost Fiul lui Dumnezeu. Evreii, în schimb, încă îl așteaptă pe Iisus, pe Mesia.
Și la un moment dat, în conferința sa, acest Elie Wiesel spune așa: când o să ajung în fața lui Dumnezeu, o să fiu și eu și o să fie și un creștin. Și atunci noi o să-L întrebăm pe Dumnezeu: Doamne, ai fost în lume sau n-ai fost? Mesia a venit în lume sau n-a venit? Și atunci, spune Elie Wiesel, am să mă duc așa lângă Dumnezeu și am să-L trag de poală, să-I spun: nu spune, Doamne. Vrem să spună că să nu mai continue aceste dispute numai decât. Ori iată că noi, sigur, nu suntem de acord cu Elie Wiesel, dar el este împăciuitor oarecum. Și noi avem astăzi întrebări, dar și răspunsuri, e adevărat. Îl avem pe Ioan Botezătorul într-o postură total inedită. Nu l-am mai văzut niciodată așa. Cum adică? Mai întâi de toate este în arest. Deja este închis. Noi îl știam pe Ioan Botezătorul foarte vijelios, foarte puternic, foarte pornit împotriva păcatelor. Acum este în pușcărie, este în arest. Noi credeam că Ioan Botezătorul știe sigur că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Și totuși îl apreciem azi pe Ioan pentru un aspect. Ioan are probleme de credință. Ioan are dubii. De ce o are? E rău? Nu cred că e rău. Ioan își pune întrebări. Oare el este Mesia? Dar nu poate el să meargă și trimite niște ucenici. Și pun această întrebare, cum ați văzut și dumneavoastră: Tu ești cel care trebuie să vină sau să așteptăm pe un altul? Să știți că mulți evrei au fost, o să revin asupra cuvântului, scandalizat. S-au scandalizat probabil și nu l-au, mai bine zis, nu l-au înțeles pe Iisus din următorul motiv. Ei voiau un Mesia puternic, un Mesia politic. Voiau un Mesia care să îi pună și pe ei la liniște, în liniște odată, la adăpost de dușmani. Să fie un Iisus așa care vine cu armate. N-a fost să fie așa. Și Ioan Botezătorul se întreabă și el: oare chiar acesta este Mesia? Dar Iisus nu-l condamnă, pentru că pentru aceste întrebări ale sale, în încheierea Evangheliei de azi avem de fapt cheia care ne dă explicația. Nu s-a ridicat dintre cei născuți din femeie unul mai mare decât Ioan Botezătorul. Iisus legitimează azi în Evanghelie întrebarea. Și fiecare om, eu cred că și dumneavoastră și eu toți, trăim dintr-o credință în căutare. Doamne ferește de o credință liniștită. Stau, uite așa, cu minte și credința mea stă acolo și crește singură. Nu cred că e acest lucru. Omul prin excelență este un om al căutării, al cercetării, al întrebărilor. Chiar am văzut undeva, cineva spunea: vai de oamenii care n-au întrebări. Vai de cei care stau și vegetează. Vai de cei care stau într-un fel de dolce farniente. Stau cu minți și îi spun că au credință. Nu e adevărat. Iisus azi legitimează cercetarea, căutarea. Și Ioan putea să stea foarte bine în închisoare, mai ales, cred că acela e Mesia, l-am botezat eu, cred că El este. Observați căutarea lui Ioan? Bine. Și acum răspunsul e foarte interesant. Cum răspunde Iisus? Da, sigur, eu sunt. Dați-vă bine la mine. Nu. Îi răspunde lui Ioan și ucenicilor săi în limbajul lor. Cine erau ei? Erau evrei. Ce știau ei? Știau că, tot evreul știa și alți știa, că trebuie să așteptăm pe Mesia. Cine, de unde știm asta? Ei, tocmai că Iisus răspunde cu: de unde știm acest lucru? Îl știm din Vechiul Testament. Și tot Vechiul Testament, de fapt, nu este altceva decât, aș putea să-l rezum în trei cuvinte: atenție, așteptați-L pe Mesia. Prin diferite cărți, prin diferite imagini, prin diferite întâmplări, Vechiul Testament, de fapt, te duce cu mintea spre Mesia. Și, de fapt, mesianismul este partea cea mai importantă din Vechiul Testament. Și Ioan Botezătorul, revin, spune, nu cu cuvintele lui răspunde: spuneți-i lui Ioan Botezătorul că ceea ce scrie profetul Isaia
voi vedeți azi împliniți. Excepțional, nu? Ce a spus profetul Isaia? Ce a spus? Când va veni Mesia, orbii vor vedea, șchiopii vor umbla, săracilor se va duce vestea cea bună. Nu așa se întâmpla? Iisus, de fapt, făcea aceste minuni pe care le prevestise Isaia. Și el le spune, uitați-vă, faptele mele, nu, aceste minuni pe care le vedeți, oare nu spun ceea ce spunea Isaia? Așadar, mai aveți probleme? Dacă voi știți Vechiul Testament, e ușor să deduceți că cel care vă vorbește este cel promis, cel propus, cel anunțat de profeți. Așadar, iată un răspuns admirabil al lui Iisus. Nu prin cuvinte, ci prin împlinirea profețiilor. De aceea, dumneavoastră, dacă ați mai urmărit și în zile de lucru și în toate duminicile, profeții și mai ales profetul Isaia este cel care apare în fiecare zi la liturghie. De ce? Pentru că el a vorbit concret, exact, despre cel care trebuia să vină. Așadar, aflăm azi, încă o dată, că Iisus este Mesia. Dintr-o întrebare a lui Ioan și un răspuns al lui Iisus. Dintr-o preocupare a lui Ioan și un răspuns al Domnului. Dintr-un dubiu, dacă vreți, un sfânt dubiu, l-aș numi eu. Îndoiala nu-i păcat niciodată. Să pui întrebări nu-i păcat niciodată. Și cred că chiar și unui profesor, nu știu câți profesori sunt în biserică, le place ca elevii lor, studenții lor, să le pună întrebări. Pentru că atunci înțeleg mai bine. Deci, repet, întrebarea nu-i păcat. Chiar și pentru noi, când vine cineva și ne spune, ne pune o întrebare, cred că ne bucurăm pentru ca să lămurim și atunci, iată, și e foarte bine. Întrebarea care aș pune eu mai departe este următoarea. Oare trebuie să așteptăm un altul? Pentru că, de ce spun lucrul acesta? S-ar părea că foarte mulți oameni încă nu înțeleg, de fapt, sau nu vor să înțeleagă, sau n-au descoperit încă adevărul despre Iisus Hristos, importanța lui Iisus Hristos. Observați câți oameni își rezolvă problemele în altă parte? Observați câți oameni încă îl lasă pe Iisus pe locul al doilea? Se spune că un cardinal englez, el a observat că lumea, chiar dacă mergea la biserică, chiar dacă se ruga, avea probleme de cunoaștere a Domnului. Și el a zis, ia să mă duc eu puțin pe străzi să întreb, lumea știe cine este Iisus sau nu? Și acest cardinal se oprește mai întâi la ieșirea dintr-o mină. Și zice, minerii, să vedem ce spun ei. Și întreabă, tu îl cunoști pe Iisus Hristos? La care un miner răspunde, nu știu, nu pot să vă spun, pentru că nu lucrează în schimbul nostru nimeni cu numele acesta. A mers la un pădurar să întrebe, zice, tu știi cine este Iisus Hristos pentru tine? Nu, n-a trecut nimeni azi pe aici cu numele acesta. Și a mers totuși la o doamnă, care tocmai ieșea din biserică, și o întreabă, zice, dumneavoastră, știți cine este Iisus? Și ea zice, da. Iisus este acela pentru care eu vin în fiecare zi la biserică și cu care mă împărtășesc. Deci a dat un răspuns admirabil. Pentru ea era în fiecare zi, rețineți cuvântul, în fiecare zi, eu vin în fiecare zi la biserică pentru el ca să mă împărtășesc. Eu v-aș întreba și pe dumneavoastră, fără să-mi răspundeți, dumneavoastră aveți o imagine clară despre Iisus? Adică pentru dumneavoastră Iisus este așa o persoană cu care eu vorbesc sau cu care vorbim per tu? Pentru dumneavoastră Iisus este o persoană la care mergi ca să îi expui situația ta, persoana ta, viața ta? Sau Iisus este ceva, sau cineva, scuzați, cred că totuși pentru toată lumea Iisus este cineva, doar cu altă funcție. Iisus este doar atunci, sau la Iisus mă duc doar atunci când am eu o problemă? Papa Francisc, de care vorbeam mai degrabă, el vorbește foarte des despre dialogul dintre om și Dumnezeu de la persoană la persoană. Cred că acum o lună vorbea el foarte frumos că oamenii n-ar trebui să-L vadă pe Iisus undeva departe, dus între aștri, ci persoana dintre noi, omul dintre noi, Dumnezeul dintre noi.
Și tocmai de aceea cred că duminica de azi este o duminică și a credinței. Așa cum se confirmă credința acelor doi ucenici care vin la Iisus, cam așa trebuie să se confirme credința noastră. Am încheiat anul credinței și am vorbit de credință, am recitat crezul, am vorbit despre Iisus. Iată acum vine Crăciunul. Încă o dată vorbim despre Iisus. În ce măsură noi ne implicăm în această cunoaștere? Apropo, cine a citit o carte despre Iisus în acest advent? Sau, dumneavoastră ce v-ați propus când am intrat în advent? Să fim mai buni, nu? Să fim mai atenți? Ei, iată vine Crăciunul. Dumneavoastră simțiți pasul înainte? Tocmai de aceea cred că adventul cam asta ar trebui să însemne o apropiere și o cunoaștere de Iisus, a lui Iisus. Va veni Crăciunul. Care va fi prioritatea în viața noastră? Nu știu, vor fi multe realități în jur. Care de care mai luminoase? Flash-uri câte vom avea? Oare între aceste flash-uri, Iisus cel umil, Iisus cel sărac, Iisus cel care nu face gălăgie, va avea un loc? Mai avem o săptămână și jumătate până la Crăciun. Mi-ar plăcea ca această săptămână și jumătate să ne pună aceste întrebări. Chiar, cine este Iisus pentru mine? Ce mi-aduce mie Iisus? Ce mi-oferă mie Iisus? Aș putea trăi eu fără Iisus? Dacă putem trăi fără Iisus, înseamnă că credința noastră încă are mari probleme. Dacă nu putem trăi fără Iisus, atunci, într-adevăr, suntem pe drumul cel mai bun. Acestea fiind spuse, vă invit cu adevărat să ne punem întrebarea și mai ales rugăciunea. Doamne, aș vrea să fii mai aproape de mine. Aș vrea să fii mai intim cu mine. Aș vrea să fii cu adevărat Dumnezeul meu. Amin. Iar acum ne mărturisim credința noastră. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului. Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tată, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire, s-a coborât din cer, s-a din Maria Fecioară și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi sub poartă spirat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scriptură și s-a suit la cer și a adevărat și iarăși va veni cu mâinile să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție sfârșit. Crede în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul procede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și agrăit prin proroci. Crede într-una sfântă, catolică și apostolică biserică. Mărturisesc un botez pe iertarea păcatelor. Aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților preiubiți, așteptând venirea în slava Mântuitorului nostru, să-i cerem astăzi harul credinței pentru noi și pentru lumea întreagă. Doamne Iisuse Hristoase, Împăratul Măririi, Domnul Păcii, binevoiește a răspândi împărăția Ta pe tot pământul. Binevoiește a le da credincioșilor tăi harul să înțeleagă tot mai profund valoarea marelui dar al credinței și să-ți aducă necontenit mulțumire pentru el. Binevoiește a le da convingere neclintită celor șovăielnici în credință și lumina harului tău celor care nu te cunosc. Binevoiește a le da nădejdea fericirii cerești celor mâhniți și celor greu încercați. Binevoiește a ne întări speranța că, primindu-te cu iubire în preasfânta Euharistie, te vom putea întâmpina cu bucurie când vei veni în glorie. Veselește sufletele celor reposați cu vederea slavei tale. Te rugăm, ascultă-ne.
Doamne Iisuse Hristoase, care întrupându-te din Fecioară, te-ai făcut asemenea nouă, la venirea ta glorioasă, fă-ne, te rugăm, asemenea chipului măririi tale, tu care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Dăruiește-ne, te rugăm, Doamne, harul, ca jertfa evlaviei noastre să nu înceteze niciodată înaintea Ta, iar celebrarea tainei orânduite de Tine să lucreze în noi mântuirea, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și mântuitor lucru este să se aduce mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, atotputernic, veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. El la întâia sa venire îmbrăcând neputința firii omenești, a împlinit orânduirea dintr-un început și ne-a deschis calea mântuirii veșnice. Pentru ca la a doua venire în strălucirea măririi sale, să primim în cele din urmă în lumina deplină cele făgăduite pe care acum veghind în credință, îndrăznim să le așteptăm. De aceea, cu îngerii și arhanghelii, cu tronurile și stăpânirile, și cu toate cetele oștirii cerești, cântăm imnul slavei tale, zicând fără încetare.
adevărea sfânte și Doamne, izvorul la toată sfințenia. Te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roa Duhului Tău, ca ele să devină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bună voie spre pătimire, a luat pâinea și, mulțumind, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Moartea Ta, o stim, Doamne, și învierea Ta, o celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai învrednicit să stăm înaintea Ta și să slujim Ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne face împărtași de trupul și sângele lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica Ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste, împreună cu Părintele nostru Papa Francisc, cu Episcopul nostru Petru, cu Episcopul Auxiliar Aurel și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au răposat în milostivirea Ta și primește-i să se bucure de lumina feței Tale. Te rugăm, ai milă de noi toți, pentru ca împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu Fecioară Maria, cu Sfântul Iosif, soțul Fecioarei, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din veci i-a iubit, să ne învrednicim a fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm și să te preamărim prin Iisus Hristos, Fiul Tău. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Și acum toți împreună ne rugăm așa cum ne-a învățat Iisus. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, cine mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru ca, ajutați de milostivirea Ta, să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Căci Ta este împărăția și puterea și mărirea. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă.
Nu privi la păcatele noastre și la credința bisericii tale și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința ta, care viețuie și domnește în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Oferiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la masa Domnului. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu.
Să ne rugăm. Noi implorăm, Doamne, bunătatea Ta, ca puterea acestei taine să ne izbovească de pornirile rele și să ne pregătească pentru sărbătorile care se apropie, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Îngerul Domnului a vestit Mariei. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Iată roaba Domnului! Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Și cuvântul s-a făcut trup. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Roagă-te pentru noi, Sfântă Născătoare de Dumnezeu! Să ne rugăm! Te rugăm, Doamne, să reverși harul Tău asupra sufletelor noastre, pentru ca noi, care am cunoscut, prin vestirea Îngerului, întruparea Lui Hristos, Fiul Tău, să fim duși prin patima și crucea Lui la slava Învierii, prin același Hristos, Domnul nostru. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îngerul lui Dumnezeu, care sunt încredințați prin mila lui Dumnezeu. Amin. Câteva anunțuri care privesc viața comunității noastre, mai ales în aceste zile premergătoare Crăciunului. În seara aceasta, la ora 7:19, adică aici, în catedrală, va avea loc obișnuitul, dar și îndrăgitul, cred eu, concert de colinde, susținut de corul de tineri Juvenes Ecclesiae. Sunteți invitați pentru a trăi un moment de înălțare sufletească oferit de tinerii noștri. Acest concert, să spun că este în transmisiune directă și la Radio Iași, atât pe AM cât și pe FM, așadar începând cu ora 19 până la ora 20:30. După amiază, acum la ora 1, avem la TVR Iași o emisiune a bisericii noastre, așa s-a hotărât și ne bucurăm, la 2 săptămâni să fie la ora 1, duminica, o emisiune pentru Biserica Catolică. Sigur, azi, să spun așa, că este și emisiunea mea de debut, oarecum, la TVR, de aceea este o emisiune despre surorile de la Plopii Fără Sos, despre activitatea lor. Poate ați văzut aici în fața bisericii copiii de la SCAU, dar și copiii de la Centrul de Plasament Sfântul Iosif, așa pentru ca să-și găsească și o bucurie de Crăciun, vă oferă spre vânzare câteva obiecte frumoase, zic eu, făcute de mâna lor. Merită atenție. Vineri este ziua în care vom vizita bolnavii de sărbători. Am vrea ca toate acele persoane care nu se pot deplasa la biserică să aibă ocazia și bucuria, desigur, de a se spovedi și împărtăși de Crăciun. Toți care aveți sau cunoașteți asemenea persoane, vă rugăm din toată inima să ne anunțați la biroul parohial. Chiar n-am vrea să rămână nimeni fără sacramentele de sărbători. La birou găsiți mai multe variante de calendare religioase pentru anul 2014. Acestea fiind spuse, vă doresc tuturor o duminică frumoasă. Lăudați să fie Iisus Hristos! Domnule să fie cu voi!
Să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace. Casa Sfinților Tăi și slavă.